Am testat camera de supraveghere 4G pentru exterior de pe Vatra Smart și e surprinzător de completă. Ce mi-a plăcut din start e că funcționează fără Wi-Fi. Are slot de SIM, o montezi unde vrei și e gata de treabă. Are zoom optic 10x și se rotește 360 de grade. Practic nu ratezi nimic, niciun colț. Imaginea e foarte clară, are senzor de 8 megapixeli, iar noaptea filmează color. Un alt plus e funcția de urmărire automată a mișcării. Camera se mișcă singură după om, ceea ce e super util. Și pot comunica direct cu cei din zonă. Are difuzor și microfon integrat. Se controlează ușor din aplicația V380 Pro direct de pe telefon. Primești notificări, poți salva înregistrări, totul dintr-un singur loc. Și da, e făcută pentru exterior. Rezistă la ploaie, praf, temperaturi extreme, are protecție IP66. Dacă vrei supraveghere serioasă într-un loc fără Wi-Fi, asta este alegerea perfectă. Alege Vatra Smart. Alege inteligent.